chemăm cele două echipe în scenă pentru a auzi ce ne spune și jurul, da? Aplauze! Dar dacă îmi permiteți să-mi spun părerea mea personală, pentru echipa din Bardar, sunteți bravo, dar ați comis câteva greșeli, destul de dure, dar ce fac parte din Clubul Politic al Femeilor 50-50 și ani de zile tot citesc secții în cadrul unui proiect Femeile pot reuși. M-ați dezamăgit Bardarul cu tematica și pot să dau și citire. Lenuța deputat mă învață să fumez, sunt împotrivă. Oxana deputat toarnă în pahare. Veronica deputat toarnă 100 de grame, medicul. Încă o dată dă dovadă că nu lipsește cultura. Acest concurs are și un scop oarecare, da? Să aducem în scenă, să vedeți, dar nu de prostii. Sunt lucruri care am spus că vor fi amendate. Eu vorbesc de părerea mea personală, mi-a părut rău că femeia în scenă a fost umilită, mă deranjează acest lucru. Mi-a părut foarte rău și salut când ați prezentat voi fetele, care de ce le-ați ales, pentru că una este de miezul nopții, alta nu știu pentru ce este. Îmi pare rău pentru fetele de la Bardar. Îmi pare foarte rău. Eu mi-am spus, dar părerea mea, notele le veți vedea pe urmă. Sigur că nu speriem fetele, pur și simplu să aibă demnitate mai multă și dacă nu vă place, nu mă invitați membru al jurului. Eu sunt destul de dură, am spus. Mi-a plăcut Coreștiu, sigur că spiritul acesta... Ați vorbit frumos despre satul vostru, piața este piață, iar dumneavoastră chiar numai tot ce este rău. Eu am fost de mai multe ori în satul Bardar, îmi place foarte mult satul dumneavoastră, este foarte frumos. Atâtea personalități în satul Bardar, cum este Vasile Iovu, cum este Aurel David, cum este domnișoara Gonța și așa mai departe și așa mai departe. Și voi un pic ați greșit. Dar sunteți foarte buni. Eu am vorbit doar de conținut. Voi sunteți foarte buni. Mulțumesc! Mulțumim jurului și acum rugăm capitanii echipelor să se apropie de microfoane pentru că vor citi notele. Deci, capitanii echipelor, pregătiți-vă să citiți notele. Luchița Corneliu citește notele pentru echipa sa, deputații, jurul, vă rog, notele. 7, 7, 7, 7. De asemenea, rugăm notele pentru echipa de la Ninger. Vă rog, capitanul și doamnul Victor. Vă rugăm să vă citiți notele la microfon. 8, 9, 8, 8, 8. Nu stimați noștri participanți, ne pregătim pentru cele două probe.